V-ați întrebat vreodată cum ar fi să trăiți într-un joc video? Adică să trăiți cu adevărat într-unul. Faceți cunoștință cu John. John e un tip căruia îi plac jocurile, dar mereu a jucat singur, fără prieteni de multiplayer, fără parteneri de co-op, doar el și controlerul lui. Într-o zi, John a dat peste o sală de jocuri veche și prăfuită, ascunsă într-o alee uitată. Locul era o relicvă, acoperit de pânze de păianjini și nostalgie. Lui John i-au sclipit ochii când a văzut o emblemă pe care scria "Intră în lumea jocurilor". Suna reclamă, nu? Dar John era curios. S-a apropiat de singura mașină funcțională din încăpere, un joc numit Lumea Jocurilor. A introdus o monedă, iar ecranul a prins viață. Dintr-o dată, o lumină puternică l-a învăluit și nu se mai afla în sala de jocuri. S-a trezit într-un câmp vast, deschis, cu peisaje digitale cât vedeai cu ochii. Era în joc. Mai întâi, a aterizat într-o lume care arăta ca un tărâm fantastic de RPG. Cavaleri, dragoni, misiuni epice, tot tacâmul. Lui John mereu i-au plăcut genul acesta de jocuri și acum trăia unul. S-a luptat cu monștri, a rezolvat puzzle-uri și a explorat temnițe. Dar un lucru lipsea: alți jucători. Fiecare lume în care intra John era complet lipsită de alți oameni. Jocuri de curse, jocuri de strategie, chiar și jocuri sportive. Era mereu singur. Era ca și cum universul știa că e un jucător solitar și a creat această realitate doar pentru el. Dar știți ce? John nu s-a lăsat descurajat, a îmbrățișat situația și a depășit limitele, a doborât recorduri și a devenit o legendă în acest univers ciudat și solitar al jocurilor video. A stăpânit fiecare joc, fiecare provocare, fiecare nivel. Zilele s-au transformat în săptămâni, iar săptămânile în luni. John a pierdut noțiunea timpului, a pierdut legătura cu realitatea. Era jucătorul suprem, dar singurătatea începea să-l cuprindă. Acesta era visul și coșmarul lui, toate la un loc. Într-o zi, după ce a învins încă un șef, John a dat peste un obiect ascuns, o oglindă. Când s-a privit în ea, nu și-a văzut doar reflexia, ci și frânturi din lumea reală. Prieteni, familie, oameni cărora le era dor de el. Și-a dat seama că, deși își trăduse fantezia, îi lipsea ceva mult mai important: conexiunea umană. Cu o nouă determinare, John a căutat o cale de ieșire. A străbătut jocuri pe care le cucerise, căutând indicii, sugestii, orice. În cele din urmă a găsit-o, un portal care îl putea duce înapoi la realitate. În timp ce stătea în fața porții strălucitoare, a aruncat o ultimă privire asupra lumii pe care o cunoscuse atât de bine. Era timpul să-și spună la revedere. Pășind prin portal, John a simțit un val de emoții: ușurare, tristețe, entuziasm. Era înapoi în vechea sală de jocuri, în lumea obișnuită, dar de data asta nu era singur. A ieșit din alee, hotărât să găsească oameni cu care să-și împărtășească, pentru că, deși jocurile sunt incredibile, sunt și mai bune când ai cu cine să te joci. Așadar, data viitoare când te joci singur, amintește-ți povestea lui John. Există o lume întreagă acolo și te așteaptă să te alături. Continuă să te joci, dar nu uita să te conectezi și cu ceilalți.